Frumusețea adevărată se află în sufletul omului, dar la cum evoluează știința medicală până și sufletul va putea fi retușat în curând. La Hollywood, intervențiile plasticienilor au devenit mai banale decât operațiile de apendicită, iar bărbații au devenit membri frecvenți ai clinicilor de înfrumusețare. Toți își doresc același lucru, tinerețea fără bătrânețe și viața fără de riduri. Și dacă vă mira cumva migrația masculină către bisturiu, ar trebui să vă reamintesc că omul care a suferit cele mai multe intervenții estetice este un bărbat. Michael Jackson. Câte operații estetice a suferit Michael Jackson? Încă nu s-au inventat calculatoare care să suporte astfel de numere. Prima intervenție a avut-o la 26 de ani. Atunci și-a îngustat nasul și și-a conturat sprâncenele. Ce a urmat, știm cu toții. Mult mai cumpătați, bărbații de la Hollywood nu au ocolit deloc clinicile de înfrumusețare. Până și George Clooney și-a făcut operație estetică la ochi. Actorul, declarat unul dintre cei mai sexy bărbați de la Hollywood, se plângea că arată din ce în ce mai mahmur. Așa că și-a trezit pielea din jurul ochilor. La fel a încercat și Sylvester Stallone, care începe să semene din ce în ce mai mult cu Rocky Balboa după meciul de box. Axl Rose, solistul de la Guns N' Roses, se poate lăuda că are la 50 de ani tenul unui adolescent suedez. Febra perfecțiunii i-a cuprins și pe fotbaliști. Speriat că fruntea îi se mărește pe zi ce trece, fotbalistul englez Wayne Rooney și-a făcut implant de păr. Dar să revenim la implanturi mai serioase. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. Și Hollywoodul a avut la rândul său un etalon în industria frumuseții, Pamela Anderson. După ani de zile de vizită la chirurgii plasticieni, Pamela a decis. Renunță la operațiile estetice. Decât o tinerețe artificială și hidoasă, mai bine o bătrânețe frumoasă și naturală. Suntem convinși că decizia a fost influențată de exemplele sau exemplarele care o înconjoară. Buzele tale, două petale, când le sărut mă topesc pe picioare. Mi-ai pus în suflet doar cu un zâmbet dragoste mare și nemuritoare. Buzele tale ca două petale, când le sărut mă topesc pe picioare. Mi-ai pus în suflet buzele tale, două petale, când le sărut mă topesc pe picioare.